Bună ziua, vă spun astăzi și bine ne-am regăsit la un nou haul, cumpărături de la Lidl. Bine v-am găsit, vă spun cu vocea asta suavă, evident, cu ghilimele de rigoare. Sunt răcită și sunt destul de înfundată, nu mă simt foarte bine, dar asta e, am răcit, o rezolvăm, trece și răceala. Și am hotărât să merg la Lidl pentru că nu mai fusesem de ceva timp și, după cum știți aici, că v-am tot spus la haul-uri, că am anumite cumpărături, anumite lucruri pe care le iau de la Lidl, care îmi plac și merg special pentru ele, chiar dacă nu este în apropierea mea. Dar înainte de a trece la Lidl, am trecut pe la farmacie. Mi-am luat asta total așa, la întâmplare, vă spun că mi-am luat Septocalmin pentru gât. Eu am cerut Decasept, că asta am mai folosit în ultimele zile, dar doamna mi-a sugerat să iau acest medicament, că e mai ieftin, că e la fel de bun și am ascultat-o, l-am luat. Da, așa, acum să trecem la cumpărăturile de la Lidl. Mi s-a sugerat aici de o doamnă, urmăritoarea mea, care îi mulțumesc pentru că mi-a lăsat în comentarii și pentru că mă urmărește clipurile, să las prețurile. Am să le las când editez clipul. Sper să nu uit și să mă țin de cuvânt de data asta și să trec prețurile, pentru că nu le știu exact, am aici bonus și probabil am stat mult timp să le caut pe fiecare și să spun ce preț are. Așa că încep cu pizza pe care o iau eu de la Lidl de fiecare dată. Am constatat că îmi place asta cu mozzarella, că are un gust așa apropiat de pizza pe care o mănânci și în oraș. Nu e foarte sănătoasă, că este un produs congelat, dar din când în când pentru situațiile în care nu am ceva rapid de făcut, de mâncare și mi este foarte foame, e bună pentru nevoie. Deci pizza, două bucăți într-un pachet, așa. Așa. Apoi, din categoria produselor pe care le găsesc numai la Lidl, am zis pentru zilele sau seriile, când mă uit la un film și vreau să ronțăi ceva și ar fi indicat să nu mai ronțăi, mi-am luat aceste mere uscate. Sunt mai sănătoase și sunt mai bune. Nu am mai luat de ceva timp și nu mi-am luat. Mi-am luat 2 pungi de mere uscate. Așa. Apoi am tot din categoria produselor pe care le găsesc la Lidl. Cred că le găsesc și la partea astea nuci, dacă de nuci vreau să vorbesc acum, dar îmi plac mie asta, deci m-am obișnuit să iau de la Lidl și de la Alesto am luat 2 pungi. Nucile sunt foarte bune și foarte sănătoase. Conțin magneziu, sunt foarte bune. Așa, apoi am zis să încerc și eu această plăcintă de la Lidl. Am văzut că era un preț foarte bun, că era 5 lei sau nu știu cât este. Am zis să încerc să fac ceva la cuptor cu mere, nu știu cu ce am să fac. Dar ar fi cazul să mai încerc să mai bucătăresc. Nu sunt chiar o împătimită a bucătăriei. După cum vedeți că să văd ce produse aleg eu de astea semi-preparate. Dar din când în când mai am așa dispoziție și încerc și ceva să prepar. Nici asta, că nu e sănătos, dar trebuie să probabil să faci blatul special, să-l faci în casă, nu să iei un foietaj. Da. Asta e, vedem. Da. Tot pentru această tartă pe care, sau plăcintă, să vedem ce o să fac cu mere, am luat și ceva scorțișoară. Bine, acum e bun de pus scorțișoara și în vin fiat sau nu mai știu ce să. În produse de bucătărie astea de dulciuri, probabil. Am zis să iau și eu, să fie în casă, că nu aveam scorțișoară. Da. Din categoria ceea ce n-am mai luat până acum niciodată, a fost acest unt de arahide. O să vedem, da, e sigilat.
Nu știu, tot am auzit pe aici, am mai uit la unele rețete și văd că lumea folosește produs de arahide. Și am zis să-l încerc, toate că n-a fost foarte ieftin și tind eu să cred că l-am mai luat odată, tot așa, să-l încerc. Și am luat numai odată, am gustat și nu l-am mai luat pentru că nu l-am mai gustat, pentru că nu mi-a plăcut. Dacă o să fie la fel, nu prea e bine că a fost despre câte vreo 10 lei, cam așa, prețul. Și tot acolo unde am găsit un untru de arahide, am găsit un gem de căpșuni care scria că e dietetic. Asta dietetic probabil însemnând că nu are zahăr sau are mai puțin îndulcitori din astea. Mie căpșunele îmi plac foarte mult și am zis să încerc. Mi-a plăcut și borcanelul, așa că e micuț. Și am luat și acest gem de căpșuni. Apoi, ce iau eu de fiecare dată? Pentru deja știți, sunt acești tortelloni de la Lidl. Am găsit în varianta asta de XXL, așa, pentru 2 porții, cu spanac. Mie așa îmi plac, se fierb imediat, cu un sos, cu ceva pe... Tot de la Lidl am sosul. Le amestec și tot pentru cazurile când vrei ceva să faci, ți-e foarte foame și nu ai timp să gătești. Nu, că nici nu-mi place. Cu ce mă laud eu aici la voi. E bine. Da. Apoi acest suc de la Solvenita Orange de portocale. Mie îmi place mult și ești la un preț bun. 9,75 lei, cred că era ăsta. E bun. E mai sănătos așa. De-aia zic că o să îl consum cu plăcere de fiecare dată pe ăsta, de câte ori îl iau. Așa. Da. Apoi ceea ce n-am mai cumpărat de mult, îl mai luam pentru... să nu las aici, că văd că stă așa în cadru, nu prea e bine. Acest mix de brânză, cheese mix, da, cred că scrie pe el, pentru salate, când prepar sau altă partea legume la cuptor, e deja ras, așa, îți ușurează munca, zic eu. Văd aici că am mai făcut niște legume, am aici chiar pe canal niște rețete cu legume la cuptor, care îmi plac foarte mult și am cumpărat și asta. Să vedem cum este. Ia să pun eu asta aici, să nu mai tot sacoșa mea de la... De fiecare dată iau de la Mega, e o salată de vinete și am zis să încerc să vedem cum e și cum se... Mă scuzați, v-am spus că zăcită. O salată de vinete de la Lidl, să vedem cum e. Dacă e mai bună și era și la un preț bun asta. Cred că vreo 5 lei. Și ce la Mega e 90 lei, cred că așa. Apoi ciocolata asta cu caramel, îmi place foarte mult, cu 70% cacao, îmi place gustul de caramel foarte mult și eu tot o caut și la Kaufland și la Mega, dar nu am găsit-o. O găsesc numai la Lidl și am luat-o de fiecare dată. Apoi, din categoria brânzeturi, că mănânc brânză destul de multă, acest cottage cheese, 8% grăsime, pe ăsta l-am găsit. Așa. Asta găsesc și la Kaufland și la altă parte, dar acum l-am luat de aici, de la Lidl. Apoi sucul acesta e foarte bun de la ei. Am ales de data asta pe cel de zmeură. E foarte bun. Au și de fructe de pădure, de afine, dar de data asta l-am ales pe cel de zmeură. Așa. Apoi niște ardei de ăștia în iuți, în oțet. Pentru ciorbițe, când fac ciorbițe, mănânc cu un ardei iute, dar iau din apropiere de aici, de la Kaufland, de la Mega, dar e mai scump, știți. Și la Lidl mi s-a părut că e un preț mai bun. Am făcut o afacere bună. Aici. Da. Păi v-am spus că iau sosuri pentru paste. L-am luat pe ăsta de paste siciliene. Destul de bun. Când fac paste sunt foarte bune. Apoi mai am încă unul arabiata. Tot așa, tot de la
ei. Și cam atât. Astea au fost produsele. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Trebuie să închid că nu mai pot deja, decât îmi face probleme. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la alte clipuri. Pa! Oh, tot eu sunt am închis clipul pentru că mă supăra foarte tare gâtul și v-am zis spam, mă grăbeam. Dar am uitat că am mai luat ceva. Am găsit aceste pensule de machiaj de la ei. Sunt 14 pensule cu, cred că, cu 50 de lei. Le-am luat. Vreau să le și desfac. Să vedem cum sunt. Da, tocmai pe asta le uitasem, sunt de arăt, nu știu, sunt puțin interesate. Așa, arată. Sunt pentru fond de ten, pentru pudră, blush, văd că-s bun ca pe ei. Asta pentru iluminator și asta pentru machiajul ochilor de blending. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, da, numărat bine, 14 sunt. La 50 de lei le-am luat și pe astea. Eu zic că sunt bune. Trebuie dezinfectate, curățate. Da, astea sunt, deci asta e pentru iluminator, asta cred că tot iluminator, asta pentru blush, contouring, fond de ten și asta ar fi pentru blending, asta pentru sprâncene. Asta iar la fel cu periuța aici pentru sprâncene. Da, de astea uitasem, dar nu mai puteam atunci, mă apucase foarte tare, tuseam și m-am grăbit să închei. Acum vă spun în cadru cu aceste pensule drăguțe, vă spun că mă bucur că mă urmăriți, vă invit să urmăriți și alte clipuri dacă vă face plăcere și ne vedem la alte clipuri. M-am pupat, pa!